Haideți să vedem cât de mult îmi ia să prepar masa de prânz. Este ora 12:15 și tocmai ce am pus apa să se fiarbă. Asta e partea care durează cel mai mult. O să mărunțim 3 căței de usturoi. Ca sursă de proteine pentru paste o să folosim creveți azi. Puteți să-i lăsați așa, de fapt chiar e mai bine să-i lăsați așa, dar eu o să-i tai pentru că sper să mănânce și fetele. Adăugăm puțin unt în roticaie. Am mărunțit și puțină coajă de lămâie pe care o adăugăm împreună cu creveții și căței de usturoi. Fierbe și apa, așa că o să pun la fier pastele. Nu înainte, evident, să sărăm apa cu sarea mea preferată. Lăsăm creveții să devină albi. Acum îmi punem puțină smântână de gătit. Și de la paste iau cu polonicul un pic de apă. Evident, sare și piper. Adaug și puțină mazăre congelată. Și stoarcem o lămâie întreagă. E ora 12:38 și pastele sunt gata. Masa de prânz e gata, așa că hai să o gustăm. E foarte bun și foarte rapid.